Bună! Sunt Alex și bine m-am găsit în Minecraft, care nu e demo. Mi l-am descărcat și e versiunea cea mai nouă. Să vedem. Ok. Acum joc ca să îmi zică cineva moduri, că nu știu cum să le instalez. Am găsit moduri pentru versiunile astea, dar nu știu cum să le instalez. Cine știe să pună într-un coment asta. Ia să scot tot ce e din chest. Joc pe supraviețuire, dar joc la ușor acum. Poate când o să prind curaj, o să mă joc pe normal, apoi pe greu. Shit. Uite. Cred că am găsit un village. Shit, cactus prost. Ce frumos e templul ăsta. Cred că e dungeon. Frate. Dacă e dungeon, găsesc multe. Sigur e dungeon. Dar nu pot să o omor, că eu țin cu telefonul. Așa că ne uităm la el. Bună, dungeon, ce mai faci? Mă bucur să te cunosc. Cum te cheamă? Mă cheamă Gigel și Costel. Bine, mă bucur să te cunosc, Gigel, Costel. Pe mine mă cheamă Căcăciosul 3000. Oh, frumos nume. What the fuck? Schelet uman! Schelet uman! Fug! Fug! Sunt un schelet uman și fug! Și ăsta a fost episodul de azi. Ups! Dați un like. La revedere!